ridicat de curând dintre noi. Cum o cheamă? Dani Madlen, da, Madlen. Este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pe urmea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă-te, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vin că neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește și rău. Tata este împărăția și puterea și slava Ta, acum și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, că mare la Ta rugăm, ne ți auzi, nici ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluie, miluiește. Pentru odihna sufletelor adormiților, rogilor Tăi, rogă Dumnezeu, eu, Tu neamului și la dormit, da, anima drept, Tu neamului ei și la dormit. Ale tuturor celor ce au căzut pe aceste meleaguri pentru libertate și demnitate, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voi și afară de voi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeu, să așeze sufletul lor de drept, să odihnesc, mila Dumnezeu, împărăția Cerului și iertarea păcatelor lor. De la Hristos, Împăratul cel fără moarte și Dumnezeu nostru, cerem Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Și a tot trupul care e ca moarte și pe diavol ai surpașă de viață unitare. Însu, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi. Eu, Tu neamului cel adormit, da, anima drept, Tu neamului cel adormit, ai tuturor celor ce au murit pentru apărarea credinței, strămoșești pentru libertate și demnitate, Tu neamului cel adormit. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de a fugi toată durerea, întristarea, suspinarea. Și orice greșeală o săvârșit ei, cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca Dumnezeu bun și puter de oameni, iartă-i-vă. Dumnezeu care să fie viu, să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate, în lea și cuvântul Tău este adevărul, Domnul, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților, rogilor Tăi, eu, Tu neamul și adormit, da, numai lemn, Tu neamul și adormit. Ale tuturor celor căzut pe aceste meleaguri și îndepărtări, Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție slavă înțeam, împreună și Părintele Tău, cele până început și pe-a Sfântului și Bunii de viață, Părtorii Tăului, acum și pe ururea și în vecii vecilor. Amin.